Imaginează-ți cum ar fi să te trezești în fiecare dimineață fără acea senzație de apăsare în piept, să te bucuri de viață fără a te gândi ce ar putea merge rău. Nu ești singur, să știi, am ajutat sute de persoane să preia controlul asupra vieții lor. Acum a sosit timpul tău. Anxietatea nu este o sentință pe viață. Dacă te-ai săturat să trăiești cu această frică constantă, cu aceste gânduri negative care te blochează, hai să vezi că există o soluție reală. În webinarul Eliberează-te din colivia anxietății, vei avea ocazia să testezi și să realizezi de ce anxietatea pare că se intensifică atunci când încerci să o liniștești. De unde vin aceste gânduri negative și cum să preiei controlul asupra lor. Și să testezi tehnici clare, reale, dovedite, care îți aduc calmul și liniștea interioară. Așadar, înscrie-te la webinar și începe călătoria spre o viață echilibrată și spre a-ți recopăta puterea interioară. Ai link în biografie pentru înscriere. Te aștept!